Ei bine, dragii mei, în clipul de astăzi vorbim despre mașina de cusut. Țin să fac clipul ăsta de foarte, foarte mult timp, dar parcă nu-i găseam locul și am zis gata, e momentul potrivit, luăm o pauză din make-up și tot ce înseamnă machiaj și hai să vorbim puțin și despre partea asta creativă. De când sunt aici pe canal, de vreo 5 ani și ceva, cred că 5 ani, m-ați văzut cu mașina de cusut, făcând fel și fel de do-it-yourself-uri, vă îndemnam să vă faceți tip-uri, să vă modificați haine, să faceți, mă repet, fel și fel de chestii și întrebarea se repeta la clipurile cu pricina. Elena, ce brand este mașina ta de cusut? Cum știm care este mașina de cusut care ne se potrivește mai bine? În ce mașină de cusut ar trebui să investim atunci când vorbim despre chestiile casnice, adică despre o mașină cu uz casnic, nu vorbim despre o mașină de atelier, pur și simplu astăzi vom vorbi despre mașina de cusut pentru uz casnic. Că mai faci un tip, că mai faci, nu știu, o perdeluță, o față de masă, pentru astea, în general, ne trebuie o mașină de cusut în fiecare casă. De asemenea, vreau să vă arăt, imediat după ce discutăm despre aici prezenta, să vă arăt două chestii super basic, super simple, pe care le puteți face așa, primii pași în ale cusutului. Vom face o față de masă și niște șervețele, tot așa, pentru masă. Șervețele din material, dacă sunteți, nu știu, dacă vă plac genul ăsta de ce s-aude, serios. Știți că suntem acum în carantină și când toți vecinii sunt acasă, se aud zgomote foarte, foarte ciudate. Din acest motiv am și redus clipurile săptămânale, pentru că e un adevărat deliciu să stai cu toți vecinii. Bun, în altă ordine de idei, hai să vorbim despre mașina de cusut. Avem lângă noi, adică astăzi o să exemplific toată situația cu mașina de cusut, o formidabil, se vede perfect, nu-i așa? Mașina de cusut pe care o dețin eu este un Singer Brilliance. Singer, brandul Singer, încep prin a vă spune că e cel mai faimos brand când vine vorba de mașini de cusut. Adică și bunica mea avea un Singer și străbunica mea, toată lumea avea Singer, pentru că Singerul e un fel de ce știm de toată viața, cu ce ne-am născut de când ne știm în ceea ce privește mașini de cusut. Din acest motiv am decis să investesc într-una de asta și nu în alte modele. Și o să vorbim imediat de ce am investit în brandul Singer și nu în alte branduri, din simplu motiv calitate. Când vine vorba de mașină de cusut uz casnic, prefer mai degrabă să fie ceva foarte, foarte calitativ și recunoscut pentru calitatea lui, din simplu motiv că atunci când lucrăm cu o mașină de cusut acasă, folosim mai multe materiale, diverse grosimi, gândiți-vă cât de subțire poate fi o perdea, la cât de gros poate fi un blug, când faci un tip nu e același lucru și în acest motiv am zis, ok, dacă tot vreau o mașină de cusut, merg pe partea asta cu un brand cunoscut, un brand în care să am încredere. Iar brandul Singer știm cu toții că e cel mai cunoscut când vine vorba de mașini de cusut. De asemenea, mă înclinam spre mașina de la Brother, mi se pare că se cheamă. Aia brodează, face scrisuri, etică, aia e mult mai scumpă ca Singerul. Dar când te gândești așa, băi, am eu nevoie să-mi scrie nume? Nu. Când vine vorba de uz casnic, o mașină de genul mi se pare absolut perfectă. Acum vine partea aia. Am testat, înainte să-mi cumpăr mașina asta, și tipica mașinuță de cusut, mică, ieftină, pe care o găsești mai peste tot și trebuie să vă mărturisesc că nu. Niciodată în viață nu o să mai schimb o mașină de cusut de genul. Asta vine a fi o mașină de cusut casnică, dar puțin mai performantă. Din varianta Singer, mai multe modele, eu am pe Brilliance-ul, singurul plus pe care îl are, are multe broderii. În rest, are cam aceeași schemă de cusături ca și altele, mult mai ieftine. Eu am luat-o din Lidl, să știți, nu am... Dau găsit și în Carrefour și în Auchan, de fapt, unde se vând electrodomestice, găsesc și mașina asta de cusut. Altă chestie care mi-a plăcut la mașina asta când am luat-o e că are un fel de măsuță suplimentară pe care o atașezi mașinii de cusut. Vedeți că acum așa o găsiți în cele mai multe variante. Măsuța asta ce ne oferă este că avem un spațiu mai lung de cusut și, de exemplu, când vreau să cos tricouri, ceea ce făceam eu în trecut, îmi facilita coaserea și când am de cusut chestii super lungi, de exemplu, o față de masă, o perdea, măsuța asta îmi facilitează munca, să spun așa. Mereu m-ați văzut folosind această măsuță, astăzi o exemplific lângă voi fără măsuță. Chestia asta de aici se scoate, dar imediat o să intrăm și
în detaliile tehnice ale mașinii. În schimb, aș vrea să insist puțin pe cumpăratul unei mașini de cusut. Cum știm ce mașină ni se potrivește? Trebuie să vă luați așa ca referință la ce aveți voi nevoie mașină, la ce aveți voi nevoie. Practic, ce veți face cu mașina de cusut odată ce o aveți? Că vreți să faceți stivul unei perdele, unui tricou, unui blug, că în general pentru asta folosim mașina de cusut în casă. Trebuie să vă gândiți în primul rând, băi, trebuie să fie una rezistentă. Odată ce o folosesc cu mai multe tipuri de material, mașina de cusut trebuie să fie rezistentă. Și aici mașina de cusut aia cea mai ieftină e puțin cam exclusă, pentru că îți trebuie ca mașina de cusut să aibă un cadru de metal. Uite, ea e îmbrăcată în plastic, dar interiorul ei este un cadru de metal. Ce înseamnă asta? Că tu poți scoase cu mașina cu cadru de metal absolut orice, pentru că ea rezistă și piesele din interiorul ei nu riscă să se ruptă. În acest punct de vedere am optat pentru mașina asta. La vremea ei cred că m-a costat 150 de euro sau 140, ceva de genul. Deci nici nu este scumpă și face o treabă super, super genială, iar piesele din interior sunt metalice. Trebuie să vă interesați foarte mult pe partea asta de structură metalică, piese cât mai rezistente, pentru că mașina va ține mai mult în timp. De exemplu, la mașinile, tipicele mașini care au piese din plastic, dacă bagi un plug și faci un tip dublu, deja acolo s-a stricat, poate se rupă, nu știu, fie ce rotiță până interior, cadru poate să se rupă, și odată ce s-a rupt cadru, dacă e din plastic, vă dați seama că nu mai poți face absolut nimic cu mașina aia. Și aici vine faza că prefer ceva mai scump și știu că l-am toată viața, pentru că în general de la brandul ăsta ai mașină de cusut pentru toată viața. Asta e cu mine de vreo 6 ani jumătate și încă este ca nouă, adică și a fost forjată, cum să vă spun, am făcut fel și fel de chestii, pentru că eu mașina asta de cusut am folosit-o și când aveam magazinul pentru copii și făceam articole vestimentare pentru copii, deci vă puteți da seama că a fost folosită cu fel și fel și fel și fel de materiale. Din acest motiv, dacă vreți o mașină de cusut pentru termen lung, investiți mai bine într-una cu un cadru metalic. Nu contează brandul, adică nu vă zic, luați-o pe asta. Trebuie să vă interesați să aibă cadru metalic, cel puțin toată treaba asta. Vedeți că ea e îmbrăcată în plastic. Nu contează exteriorul. Exteriorul prea puțin contează. Contează din ce este făcută mașina de cusut în interior. Iar astea de la Singer, în mod normal, mai sunt și câteva excepții la anumite modele, au cadrul metalic. Deci foarte, foarte important, cred că numărul 1 trebuie să aibă cadrul metalic și piesele de bază să fie metalice și rezistente. Inclusiv piciorușul ăsta de aici, pe care pun eu degetul, o să apropii camera când o să exemplific componentele mașinii de cusut. Inclusiv piciorușul ăsta formidabil să fie din metal. Deci evitați pe cât cu putință piesele din plastic la mașinile de cusut, pentru că astea nu sunt făcute pentru orice tip de material. Bun, deci în principiu nu trebuie să ne intereseze brandul, trebuie să ne intereseze piesele din care este făcută mașina de cusut. Un alt punct foarte, foarte important atunci când achiziționați mașina de cusut, o aveți acasă, schimbați, doamnelor și domnilor, acul în funcție de material, pentru că de cele mai multe ori mașina se strică sau acele se rup din cauza că nu facem acest schimb. Odată ce folosești un plug, nu poți folosi același ac de cusut ca și cum mai coase o, nu știu, o perdea care e un material foarte, foarte subțire. E foarte importantă partea asta, nici eu nu știam la început și mi se rupeau o grămadă de ace până la un anumit punct când am zis, trebuie să mă informez cu privire la treaba asta, de ce se întâmplă asta, și mașina făcea și urât rău de tot, până cineva mi-a zis că ok, dar schimbi acele în timp ce schimbi și materialul, nu? Și rămăsesem, trebuie să fac și asta. Deci da, odată ce achiziționați mașina de cusut, achiziționați-vă și diverse mărimi de ace. De exemplu, pentru blugi, o mărime 90, pentru perdele, dacă sunt subțirele, o mărime 70. La mercerie vă duceți și vă dă acolo, spuneți, băi, vreau un ac pentru mașina de cusut, pentru perdea. Perdeaua e subțirică pentru materialul ăsta și acolo știe exact ce să vă dea. Deci, odată ce cumpărați mașina de cusut, interesați-vă, centrați-vă atenția și pe acele de cusut, pentru că Dumnezeule, fac o mare diferență. În concordanță cu materialul, trebuie să schimbați și acul de cusut. Și acum hai să vorbim despre mașina de cusut, să vă spun așa în mare componentele unei mașini de cusut. Toate, practic, sunt la fel și au aceleași componente. Unele vin cu mai multe accesorii, altele cu accesoriile basic. În mod normal, toate vin așa. În varianta asta, avem aici mașina de cusut. Alteori ne vin și măsuțe suplimentare, dacă este cazul.
Mi se pare că se pot achiziționa și separat, dar așa a venit asta, kitul complet. Nu sunt sigură dacă se poate achiziționa masa suplimentară. Hai să ne centrăm atenția pe mașina asta de cusut, din ce este ea compusă. Nu-i prea știu denumirile la toate chichițibușurile în română, dar să zicem așa pe deasupra. Avem mașina de cusut, cadru. Aici avem o chestie care de cele mai multe ori se scoate, vorbim despre mașini mai moderne, mai noi. Iar în chestiunea asta de cele mai multe ori vine ca un sertăraș. Și aici avem ustensile pentru mașină, cheițe, ulei, pentru că mai trebuie să pui și niște ulei pe la mașină ca să circule totul cât mai fluid. Ca și la lanțul de la bicicletă, așa funcționează și asta. De exemplu, pe aici mai am suveici, mai am piciorușe din astea, am chiar și piciorușe de plastic, pentru că, de exemplu, atunci când facem gaură pentru nasture, am un picioruș din plastic, nu e niciun fel de problemă, dar să știți că prefer dintotdeauna piciorușele metalice. Aici am o grămadă de piciorușe, toate mașinile de cusut în general vin cu setul ăsta de piciorușe. Și alt set cu suveici. Ce sunt suveicile? Pur și simplu este ața de jos care este aici în interiorul mașinii de cusut. Hai să vă apropii de mașina de cusut. Uite, e aici un fel de rotiță care se scoate, are o chestie, vedeți? S-a scos și ai scos și suveica cu chestiunea aceasta. Bun, asta este o suveică, astea le puteți cumpăra absolut de oriunde. Am și de plastic și de metal, prefer și ele din metal pentru că alea de plastic, repet, se rup prea repede, dar și alea de plastic sunt ok, n-au niciun fel de problemă. Când vine vorba de ață, să știți că eu la viața mea am cusut cu ață foarte, foarte ieftină. Ața nu prea are relevanță, dar dacă vreți o ață calitativă, mergeți pe partea cu ață calitativă. Mașina de cusut va coase ok dacă o folosiți bine și cu ață ieftină și cu ață subțire. Nu e aceeași treabă ca la ac și la cadru metalic, că trebuie să fie de bună calitate. Aici ața nu prea are relevanță. Singura chestie care o puteți întâmpina cu ața este că se poate rupe mai repede dacă e de proastă calitate. Bun, avem suveica, avem chestiunea unde se introduce suveica. Pur și simplu se introduce suveica, după cum se vedeți, după cum vedeți, nu se vedeți, și se trage firul, uite, aici. Încerc să vă arăt totuși ceva, să înțelegeți. Nu sunt mare expertă, nu sunt profesoară în domeniu, dar măcar să înțelegeți ceva. Vedeți, am introdus firul aici. Suveica se scoate de acolo, lăsăm așa în jos foarte, foarte rapid și se introduce la fel de rapid. Vedeți că aici are chestiunea aia despre care vă vorbeam, ca să o scoatem, pur și simplu se ridică așa. Iar ăsta, nu avem noi nicio treabă cu el, vine parte din mașină. Ok, băgăm nebunia aici, suveica. Suveică, să zice, sper. Și închidem nebunia. În partea asta de aici a mașinii de cusut avem pihiorușul și acul. Vedeți? Uite, aici, apropo, odată ce este aprinsă mașina, se aprinde și un beculeț. Acum este stins să scoasă din priză. Avem aici piciorușul, astea se pot schimba, pur și simplu miști de chestiunea asta de aici și are un fel de șurubel, piuliță. O desfaci și cade asta jos, piciorușul, și îl schimb cu alt picioruș din colecția de piciorușe care îți vin cu mașina de cusut. Aici avem tot așa un șurubel care se desface prin rotire și cade acul. Poți schimba acul, acul stă pe aici. Acum nu pot să-l scot pentru că acul ăsta are un fel de cheiță cu care se deschide și nu am acum pe aici. Iar când vine vorba de ață, uite, ața, de cele mai multe ori aici în partea de sus se spune cu exactitate cum trebuie să bagi ața în mașină ca să poți coase și cum bagi ața ca să o duci aici să umpli suveica cu ață pentru cusut. Deci urmăriți instrucțiunile din partea de sus a mașinii de cusut și totul merge super ok. Rotița de aici, în cazul meu, este pentru cât de gros vrei să coasă, cât de subțire, adică de câte ori, cât mai bătut, cât mai larg, depinde cum vrei tu să-ți coasă, depinde și de material, așa că aici schimbi când e un material mai gros, mai subțire, depinde. Asta, butonul ăsta de aici, în cazul mașinii mele, este să coși înapoi, ok? Iar aici, în partea asta a mașinii de cusut, avem programele de cusut, broderiile, și aici setăm mașina de cusut să ne coasă diversele broderii, după cum se vede. Acest buton care se dă înainte și înapoi se mișcă pur și simplu. Cu el, odată ce îl mișcăm, vedeți că se mișcă și acul. Așa scoatem ața din suveică dacă este cald. Ok, ce mai trebuie să știți despre mașina asta de cusut? Acum vorbesc despre modelul meu, v-ați prins, nu? Da, despre modelul meu vorbesc, pentru că
Depinde oarecum de brand, butoanele sunt așezate altfel, dar noțiunile de bază sunt practic aceleași. Apropo, puteți să coaseți la mașina de cusut și fără sectorașul ăsta sau măsuță, nu e niciun fel de problemă. Bun, aici în spate de cele mai multe ori avem butonul de aprindere și stingere și de asemenea conectoarele, adică avem ștecherul, după cum se vede, stați că mi-l bag în față, ăsta de aici, și de asemenea avem pedala. Pedala, ce face ea, este să activeze coaserea. Odată ce apăsăm pe pedală, începe acuză coasă, știi? Cât nu e apăsată pedala, nu coase. Așa funcționează o mașină de cusut. Apeși pe pedală cu piciorul, evident, și începe asta să coasă mașina de cusut. În timp ce apeși pedala, ții și de material ca să coși drept, evident. Cu mâinile trebuie să miști oarecum materialul, depinde de cusătura pe care vrei să o faci. Deci pedala trebuie activată întotdeauna cu piciorul. Sper că știați treaba asta. Și în mare cam asta este treaba cu mașina de cusut. Astea sunt chestiile de bază ale unei mașini de cusut. Uite pe aici, dacă se observă, stați așa să vadă. Aici avem o chestie care ridici de ea însuși și se ridică și piciorușul. Ia, hai să vă arăt și despre asta ce e și cum. Depinde de model, e situată în altă parte sau în același loc. Vedeți? E un fel de clanță, să zic așa, mânel, de care ridici, s-a ridicat piciorușul, ridici, s-a ridicat piciorușul sau, odată ce ai pus-o în totalitate jos, după cum s-a întâmplat și acum, cade pedala în jos și trebuie să stea așa atunci când coși. Odată ce ai terminat de cusut, ridici pedala, s-a ridicat piciorușul, odată ce te-a pus să coși, o lași în totalitate jos ca să poți coase. Dacă vă întrebați ce este chestiunea asta de aici, cred că numai la modelul ăsta de la Singer este un tăietor de ață. Chestiunea asta de aici. Nu o au toate mașinile de cusut. E așa ceva suplimentar în ceea ce privește modelul ăsta. Și de asemenea, tot așa să tai ața, ai orificiul ăsta, că poate nu arată ca un tăietor de ață, dar hai să vă exemplific. Uite, dacă bagi ața aici, s-a tăiat, pur și simplu, are acolo un fel de cuțitaș super, super mic care taie ața. Deci avem două tăitoare de ață. Unul ăsta aici și ăsta de aici. În general, toate mașinile de cusut îl au pe acesta. Ăsta vine supliment în cazul modelului despre care vorbim astăzi. Hai să vorbim puțin despre programul ăsta de broderie și cum stă situația în cazul lui. Stați să o bag în priză, să o aprind și să vedeți cum stă situația. Ok, după cum vă spuneam, mașina de cusut, stați să strâng puțin situația pe aici, mașina de cusut se aprinde cu butonul ăsta de aici și se aprinde și beculețul, după cum se vede, face un zgomot la început, mișcă așa puțin acul de cusut, o să ridic piciorușul. Și acum hai să vorbim despre partea asta. Aici este totul digital, dar să știți că mașinile mai basic și mașinile puțin mai vechi au un fel de rotiță ca și chestia asta, câinele, și pe rotiță pur și simplu selectezi modul de coasere, de cusut. Înțelegeți? Ei, aici totul se întâmplă digital. În 6 ani de experiență cu mașina asta, că la început eram așa puțin, e electronică, dacă se strică ceva ce se întâmplă, dar pot să spun că în 6 ani n-am avut treabă cu sistemul electronic al acestei mașini. În general, se zice că ar fi mai bune astea care au sistem manual de alegere al cusăturii, dar este mult mai limitat decât ce am eu aici. Aici am diverse cusături, deci am la cusături sămăsaturi, le-am testat pe toate, toate sunt super ok. Am, nu știu, vreo 10 modele numai de zigzag. Deci gândiți-vă, zigzagul se folosește și pentru a tibui, deci este extraordinar. Am cusătură simplă, dublă, triplă, punct cu punct, deci am aici la cusături să mă saturi. În acest motiv mi-a plăcut mult mașina asta de cusut, că are multe broderii și cu multe broderii poți face multe chestii și în clipul de astăzi o să vă arăt cum fac o față de masă, că cel mai simplu lucru pe care îl poți face cu o mașină de cusut și puțin material. Și la broderii, când mă gândesc la broderia feței de masă, care arată super drăguț odată ce o coși, tivul îl coși cu o broderie de genul. De asemenea, de făcut, vă spuneam, găuri pentru nasturi. E o mașină de cusut din punct de vedere al broderilor și tot ce poate coase ea, destul de completă. Îmi place mult, mult de tot. Iar sistemul de alegere de cusătură e foarte, foarte simplu. Pur și simplu, dacă apeși săgeata asta de aici, alegi numărul. Fiecare cusătură are un număr. Iar săgeata asta o alegi unitățile, să spun așa.
Deci, de exemplu, acum avem 11. De asemenea, săgețile din părți, cât de lată vrei să fie cusătura, cât de largă, cât de măruntă vrei să fie cusătura, în aceste butoane, apăsând aceste butoane, selectezi cât de măruntă sau cât de lărgită vrei să coasă acea cusătură, mașina de cusut. Deci, astea ar fi sistemele de setare în ceea ce privește electronica, că mine vorba de mașina asta de cusut. Cam asta ar fi situația cu mașina de cusut în ceea ce privește așa pe deasupra tot ce ar fi generalism în ceea ce privește mașina de cusut, că dacă am stat să intrăm în ea și să începem să vă arăt, să coase și toate cele, mi-ar lua clipul ăsta o eternitate. Ei, acum am zis să vă fac și un do-it-yourself, să vă arăt cât de simplu e să faceți o față de masă și niște șervețele, tot așa, din material pentru aceeași față de masă. Așa că am o bucată de material pe care o voi tăia alături de voi și pe care o voi broda pe margine cu un tip frumos și cu broderia mașinii de cuzut și să vedeți voi ce fain o să ne iasă fața de masă odată brodată. E cel mai simplu do-it-yourself pe care îl puteți face cu mașina de cusut și este adevărat că mașinile de cusut în general le cumpărăm pentru asta. Pentru a face tivuri, pentru a scurta chestii și a face tivuri. Deci, practicamente, dacă vă luați mașina pentru așa ceva și vă place să și puneți așa o broderie frumoasă, una de asta e the best, super mișto. Hai să vedeți cum am făcut o față de masă în jumătate de oră, doamnelor și domnilor. Deci, primul lucru pe care l-am făcut cu bucata de material este să o pun pe fața de masă, ca să iau așa mărim, să văd cât de mare e, cât de lungă e, am făcut-o dreptunghiulară, după care am împachetat-o în patru, după cum se poate observa. Am prins-o cu bolduri ca să nu se miște și am început să tai lateralele materialului cât mai drept cu putință. Vedeți că este fixă acolo cu boldurile ca să nu se miște, așa voi obține laterala tăiată exact și nu mă voi chinui, ținând cont că am îmbăturit materialul în patru. Evident că atunci când tăiați aveți grijă să nu tăiați marginea închisă a materialului, ci partea deschisă a materialului. Bun, mai departe, același lucru am făcut și cu șervețelele, am împăturit materialul în patru, după care am tăiat după conturul unei foi A4. Am prins totul cu bolduri, atât materialul cât și foaia, ca să-mi fie mie mai ușor la tăiat, iar mai apoi am tăiat ușurel pe lângă foaie. Evident că șervețelele puteți face și mai mari și mai mici după cum vă plac și evident dacă nu vă plac șervețelele textile puteți folosi șervețele de unică folosință, fiecare după gusturi. Mie mi se par mai ecologice cele pe care le putem folosi de mai multe ori, adică șervețelele textile. Pentru șervețelele textile, după ce le-am tăiat, le-am controlat și așa mai departe, am ales broderia, a fost asta, mi s-a părut așa mai tradițională și am început să fac un tip simplu pe mărimea unui deget, după cum puteți observa. Am lucrat cu fir galben și am început să cos un tip foarte simplu. Cel mai simplu tip pe care îl puteți face este acesta. Am conturat bucata de material cu acest tiv, iar după am trecut la fața de masă. La fața de masă, după câte observați, am făcut un tiv dublu, împăturit, adică de două ori și este mai mare decât un deget. Am făcut pe toată lungimea, lățimea materialului acest tiv și gata. Dragii mei, sfârșit de clip, am să vă arăt, ăsta este șervețelul. În cazul în care vă place să aveți șervețele din material, pe mine mă încântă ideea, îmi place mult, mult de tot, o să vă arăt tivul lui. Uitați-vă ce frumos a ieșit tivul lui, așa foarte, nu știu, mă duce cu gândul la IE și la decorațiunile IE. Uite, a ieșit super, super drăguț. Îmi place mult, mult de tot. De obicei, șervețelele astea le împachetez așa frumos și le pun deasupra farfurie, iar persoana în cauză le folosește cu mare, mare drag. Iar față de masă, una simplă, am ales albă pentru că îmi place să pun chestii decorative și toate se văd parcă mai frumos odată ce folosești o față de masă albă. Iar tivul este același ca și la la șervețe. Uite, același tiv, super, super drăguț, super așa tradițional și am ales culoarea galben pentru că, nu știu, e altceva, știi, e colorat, e un galben foarte, foarte puternic, pe alb se vede genial, așa că, uite, asta este tivul feței de masă. Îmi place mult, mult de tot. Deci,
În clipul de astăzi am vorbit puțin și despre mașina de cusut. V-am arătat și cum să faceți do-it-yourself-ul ăsta, cum să faceți o față de masă care e cel mai simplu do-it-yourself pe care îl puteți face ever and ever. Și de asemenea șervețelele textile, dacă vă plac. Iarăși, ăsta e și mai simplu de făcut, că e foarte mic, coaseți foarte repede, să se face în maxim 5-10 minute decât tăiați materialul și faceți timp. Deci foarte, foarte simplu șervețelul textil. Iar față de masă, iarăși un do-it-yourself foarte, foarte rapid și care vă poate scoate așa din monotonie. Și prin urmare, iată, Elena are și față de masă albă, abia aștept să o folosesc. Am ajuns și la sfârșitul clipului, sper din suflet că v-a plăcut clipul de astăzi și că vă este de ajutor. Dacă mai vreți clipuri cu do-it-yourself-ul făcute la mașina de cusut, puteți spune în comentarii, cu mare, mare drag o să vă arăt de acum acolo cam tot ce fac pentru casă, că am mai multe proiecte precum fețe de pernă, încă o față de masă, deci am multe proiecte pe lista de casă nouă și proiecte, a ieșit soarele și mă văd super luminată. Așadar, dragii mei, până aici clipul de azi, nu uitați că ne vedem vineri la 7:30. Până atunci mă puteți urmări pe Instagram și Facebook, unde postez lucruri super interesante în fiecare zi. Vă pupăcesc extrem și ne vedem în următorul clip. Pa, pa!